Cateterismul retrovezical constă în realizarea unei comunicări directe cu interiorul vezicii urinare, conținutul său, prin intermediul unui tub medical special conceput pentru aceasta, sonda Foley, introdus până în vezica urinară, prin interiorul și ghidat de uretră. Bună ziua! Numele meu este Prisecaru Cătălina și sunt asistentul medical ce vă va examina astăzi. Îmi puteți confirma, vă rog, numele dumneavoastră? Bună ziua! Numele meu este Andreea Tatiana Grigore. Și data nașterii? 14 februarie 1992. Mulțumesc! Vă voi plasa o sondă la nivelul vezicii urinare pentru a goli de acum urina dumneavoastră în recipiente medicale special concepute pentru aceasta. Manevra presupune trecerea unui tub flexibil la nivelul zonei prin care dumneavoastră urinați. Manevra este în general ușor de efectuat, nu tăiem, nu înțepăm nimic. În cursul realizării ei nu ar trebui să vă doare deloc. Este foarte important ca dumneavoastră să fiți calmă, relaxată în timpul realizării manevrei. Când o să vă atragem atenția asupra acestui lucru, vă rugăm să mențineți nemișcat corpul și picioarele dumneavoastră, așa cum o să vi le poziționăm noi, pentru a putea trece cu sonda fără o atinge de zone cu microbi. De asemenea, când o să vă indicăm acest lucru, să trageți aer adânc în piept și să-l dați pe tot afară, să respirați adânc, lent, fără să forțați de mai multe ori. Eliminarea conținutului vezicii urinare este un element important al stării dumneavoastră de sănătate. În funcție de el o să decidem și medicamentele pe care o să vi le recomandăm. Am reușit să vă explic bine manevra? Ați dori poate dumneavoastră să mă întrebați ceva referitor la manevra ce urmează să o efectuăm? Sigur nu să mă doară. Manevra nu presupune să apară durere, dar dacă apare durerea, vă rugăm să ne semnalați pentru a putea interveni. Am înțeles. Știți cumva cam când și cât ați urinat ultima oară? Cred că acum 3 ore, puțin, nu știu, nu mi-aduc aminte. Ați mai avut montată sondă urinară cu ocazia unor operații anterioare, poate? Nu, din câte mi-aduc aminte, nu. Vă știți alergică la ceva, la produse din cauciuc, cumva? Nu, la nimic. Nu. Sunteți de acord cu recoltarea produselor biologice? Da. Când ați mâncat ultima oară? Cred că acum 2 ore, 3 ore, cam așa. Femeie, 24 de ani, cu diagnostic de invazie a vezicii urinare prin neoplasm uterin, cu indicație de evacuare a unei retenții urinare. Deci, sondă Foley din latex siliconizat, pe care să nu trebuiască să o schimbăm prea des. Sondă de 18 nu. Sondă de 16 cu balon de 30 de ml. Da. Pentru copil, sondă cu diametrul de 8-10, adică circumferința externă de 2,7-3,4 mm, o lungime de 30 de cm cu balon de 3 ml. La adult, sondă cu diametrul de 14-18, adică 4,7-6 mm, cu balon de volum 5 ml. O dimensiune mai mică a balonului permite capătului distal al sondei, ce conține orificiile de drenaj ale acesteia, să adopte o poziționare la un nivel mai apropiat de punctul ureteral al trigonului vezicii urinare, rezultând prin aceasta o evacuare mai completă a acesteia.
lungime de 23-26 cm. Din punct de vedere a diagnosticului ce motivează indicația de cateterizare uretrovezicală, patologia urogenitală existentă, în indicația, de exemplu, de evacuare a unei retenții urinare, o suspiciune de incapacitate a sistemului vezico-ureteral de a asigura eliminarea urinei acumulate în vezica urinară, se temporizează cateterismul uretrovezical, se procedează la aproximarea volumului de urină existent în vezica urinară utilizând un ecograf vezical portabil, care afișează digital volumul detectat cu o acuratețe de 85% pentru volume de până la 1 litru. Se consideră necesar un volum de 500-800 de ml pentru a declanșa senzația de micționare. În cazul constatării existenței unui volum mai mic de 500 de ml la nivelul vezicii urinare, se temporizează cateterismul datorită riscului infecțios pe care acesta îl asociază, putând mobiliza microorganismele prezente în mod obișnuit la nivelul porțiunii distale a uretrei, transferându-le la nivelul spațiului, în mod normal necontaminat, al vezicii urinare. În drenajul de cheaguri, flocoane dense urinare, hematurie, sondă cu diametrul de 20, adică 6,6 mm. În patologii ce impun irigarea continuă sau intermitentă a vezicii urinare, sondă Foley cu 3 canale. Unul pentru drenajul conținutului vezicii urinare, al doilea pentru umplerea sau respectiv golirea balonului sondei și al treilea pentru introducerea lichidului de irigare vezicală. Din punct de vedere al duratei estimate a fi menținută cateterizarea uretrovezicală, dacă avem în vedere maxim o săptămână, utilizarea de sondă Foley din plastic, cu dezavantajul unei flexibilități reduse, cu consecințe traumatice crescute, din PVC, o flexibilitate crescută la temperatura corpului, mulându-se pe conturul uretrei, sau latex. Dar aici riscul alergic trebuie întotdeauna evaluat în prealabil. Frecvență ridicată în mediul medical a fenomenelor alergice dezvoltate la latex, ceea ce face ca actual utilizarea acestuia să fie descurajată în multe unități medicale. Până la 4 săptămâni, utilizare de sondă Foley cu politetrafluoretilen, teflon adică. Până la 12 săptămâni, utilizare de sondă Foley din silicon, mai scumpe decât anterioarele, eventual cu impregnare antimicrobiană, de exemplu nitrofurantoin, hidrogel, argint sau alte posibilități. Trombocite normale, INR 0,9, fără nicio medicație care m-ar putea încurca.
Puteți rezista întinsă în pat, culcată pe spate, cu genunchii flectați și depărtați o durată de 15-30 de minute? Da, cred că da. Îmi puteți arăta, vă rog? Îndoiți genunchi. Așa. Și rotați coapsa extern. Foarte bine. Este dificil de menținut această poziție? Nu, nu, pot. Ok. Rotația externă a coapsei și flexia genunchilor fiind utilă pentru a permite o vizualizare optimă a zonei perineale. Această zonă conține meatul urinar necesar a fi instrumentat în cadrul manevrei. În cazul în care pacienta nu poate fi astfel poziționată, se recomandă ajutorul unui coleg pentru a susține genunchii și coapsele sau modificarea poziției cu pacienta plasată ușor pe o parte sau în semidecubit ventral, adică poziția SINS. Ținând cont că manevra presupune expunerea zonei genitale, considerați important pentru intimitatea dumneavoastră ca personalul medical implicat în manevră să fie format numai din femei sau numai din bărbați? Da, numai din femei. Okay. Tensiune arterială 125 pe 80 mm coloană de mercur, saturația în oxigen 98% din aer atmosferic, afebrilă. Manevra presupune o spălare anterioară a zonei genitale cu apă și săpun. Preferați să vă spălați singură sau vă ajutăm noi? Nu, mă descurc singură. Întotdeauna se spală și se șterge dinspre zona curată spre zona murdară, respectiv dinspre anterior spre posterior, în posterior fiind poziționată zona anală cu risc microbian crescut. Vă rog să vă aliniați picioarele, să vă întindeți picioarele. Foarte bine. Am să vă rog să țineți dumneavoastră colțul păturii de baie cu mâinile sub bărbia dumneavoastră, cât timp noi să vă scoatem lejeria de pat ce vă acoperea înainte. Am să vă rog să
să vă dezbrăcați dumneavoastră de haine de la jumătate în jos și să ne le dați să le depozităm până la terminarea manevrei. Acum am să vă rog să îndoiți genunchii. Bine, să depărtați stâlpile cam la 60 de cm una de cealaltă. Foarte bine. Acum rotați coapsa ușor extern. Expunerea minimă a acestei zone intime a pacientului reduce sentimentul de jenă pe care acesta l-ar putea resimți, menținând și un confort termic pe durata realizării cateterismului uretrovezical.
Utilizarea unor degete anumite în cursul acestei manevre permite păstrarea posibilității de realizare a unei prize între degetele 1 și 2 pentru susținerea tubulaturii corespunzătoare valvei balonului pentru conectare cu seringa cu apă distilată sterilă la finele procedurii. Cateterismul uretrovezical este manevra medicală ce generează cel mai frecvent infecții nozocomiale, adică infecții dobândite în mediul medical. De aceea, regulile de antisepsie trebuie strict respectate în această manoperă. În loc de gel lubrifiant, se poate utiliza gel de xilină, ce reduce suplimentar disconfortul asociat pasajului sondei la nivelul căilor urinare, și printr-un efect anestezic local al xilinei. Am să vă rog să trageți aer adânc în piept și să-l dați pe tot afară. Foarte bine, încă o dată. Foarte bine, încă o dată. Perceperea unei senzații de rezistență în avansarea sondei folei în momentul pasajului la nivelul sfincterului ureteral. Menținerea constantă a presiunii de avansare a sondei, fără a forța, se așteaptă astfel relaxarea sfincterului uretral, ce va permite avansarea sondei sau, eventual, se poate învârti ușor sonda când într-o parte, când în alta pentru a avansa. Să știți că mă doare. Au. Batem lichidul și o să mai avansăm un pic cu sonda. Este ok? Da. Vă simțiți bine? E bine. Mai inconfortabil. Acum mai doare? Nu. Mai doare acum? Nu, e bine. Utilizarea serului fiziologic în această etapă a fost abandonată în urma studiilor ce au relevat precipitarea în timp a soluțiilor de clorură de sodiu, cu reducerea subsecventă a volumului de umplere a balonului și, consecutiv, scurgeri de urină din vezică pe lângă sondă. E bine. Vă mai doare? Deocamdată nu.
pentru a nu permite avansarea balonului în interiorul vezicii urinare, cu eliberarea orificiului uretral și permiterea scurgerii de urină pe lângă sondă de-a lungul uretrei. Pe lângă neplăcerile legate de problemele de igienă cauzate, se transformă astfel un circuit închis, controlat, steril, într-unul deschis, supus major riscului contaminării. O să aveți senzația că vreți să urinați, că vă ustruie, până vă obișnuiți cu prezența sondei. ...550 de mililitri. Acum puteți să vă întindeți picioarele. Am terminat manevra. Felicitări! Mulțumesc frumos! Punga de urină o să vă fie golită la interval de cel mult 8 ore sau ori de câte ori este nevoie pentru a nu se umple mai mult de jumătate. Cel puțin zilnic, local, genital, trebuie să spălați cu apă și sapun pentru a nu se forma cruste sau să apară infecții. Sub niciun motiv nu trebuie să trageți de tubul urinar. Dacă vă deranjează ceva la sistemul de drenaj urinar al pungii, vă rugăm să ne atenționați și vom corecta toate problemele. Să aveți grijă ca tubulatura să nu se cudeze, îndoaie, să nu se torsioneze sau să se penseze pentru a nu bloca scurgerea de urină. Cât timp o să purtați sonda, viața dumneavoastră sexuală se va modifica. Puteți fi consiliat asupra acestor aspecte dacă veți considera util. De asemenea, trebuie avut grijă ca punga colectoare să fie întotdeauna sub nivelul vezicii urinare. Este bine cât timp purtați sonda să faceți duș și nu baie. Imersia pe o durată de timp în apa din cadă, pe care, bineînțeles, baia o presupune, favorizează apariția infecțiilor urinare. Să nu apară infecție. Dacă o să aveți senzația de a urina des, dacă o să vă usture sau o să aveți senzație de dureri de burtă jos, o oboseală inexplicabilă sau somnolență, dacă urina devine tulbure, este posibil ca urina să se fie infectat. Atunci o să aveți nevoie de asistență medicală. Pentru a urina un volum corect de urină, vă recomandăm zilnic să consumați cel puțin 2 litri de lichide. Vă pun la îndemână telefonul, paharul cu apă și telecomanda să ne apelați în cazul în care aveți nevoie de ceva.
să revin la dumneavoastră în 30 de minute pentru a vă administra medicația de prânz. Mulțumesc. Bun, hai că am un pic de